muncim foarte greu, cât aici, mai ales la carieră este foarte greu, este o muncă care se supune mult efort și piatra se scoate foarte greu. Noi încercăm și noi să ne câștigăm existența din greaua asta, muncă și din piatră. Mai bine că e domnul Adi aici și ne ajută și mergem în continuare. Dacă dă Dumnezeu să batem aici în piatră, să ne ajute și el în continuare să facem și noi ceva, să mai câștigăm un ban. Eu am ales să stau în țara mea, pentru că nu sunt slugă, sunt stăpân. Cu toate piedicile pe care le-am avut și toate răutățile de care au dat dovadă cei care au fost la guvernare, mă refer la acest PDR, da? Cu toții vedem acum că se lucrează la pârtea de schi. Deci din decembrie sper ca pârtea să fie funcțională și vă mai spun un avantaj pe care ne l-a adus pârtea de schi. Este vorba de banii pe care i-am obținut pe lemnul care se taie. Pe lângă sălile de sport, un lucru extraordinar și inedit în același timp, este vorba de un bazin polo. Bazin polo, știți că la munte, în general, copiii nu prea au unde să înoate. Și deja e în construcție, aproape de finalizare, și cred eu că la anul unitățile școlare, sau cele 3 școli de pe Valea Slănicului, plus grădinițele, vor veni și vor avea acces la acest bazin polo, cel puțin o dată pe săptămână. Deja sunt foarte mulți copii care întreabă când e gata acest bazin ca să putem să venim și să notăm și noi. Eu cred că în toamnă o să avem bazinul gata. În același timp, tot în zona bazinului, să nu-i spun cartierul Cerdac, în zona bazinului avem și un cămin cultural. Un cămin cultural reabilitat, deci refăcut de fapt, în care va funcționa un cerc de karting tot pentru copii, o bibliotecă a cartierului, a orașului, a zonei, mă rog, și alte activități, probabil și un cabinet sanitar dacă e nevoie. Am început reabilitarea și refacerea bazelor sportive. Cu toții vedeți că la Cereșoaia, în următoarea perioadă, se va finaliza lucrarea la terenul de fotbal. Același lucru se va întâmpla și la Cerdac. Același lucru se va întâmpla și la Slănic. Pentru că eu sunt alături de cei care vor să facă sport, sunt alături de copii și de tineri și consider că e obligația mea ca acești copii să aibă posibilitatea unde să joace și să se antreneze pentru a face sport. Ca perspectivă, vreau ca localitatea noastră să nu aibă probleme cu inundațiile și am reușit și am adus, fără bani, 4 poduri care deja sunt
la carieră și care urmează a fi amplasate pe întreaga vale a Slănicului, acolo unde sunt necesare aceste poduri. Și vreau să vă mai spun că proiectul care trebuia finanțat de către fostul guvern, proiectul care înseamnă ulițe și amenajarea afluenților, ne-a fost refuzat, motivat de faptul că suntem PSD-ști. În aceste condiții, fostul guvern a făcut o nedreptate, a încălcat legea doar pentru acest motiv. Ce proiecte aveți în derulare importante pentru oamenii care ne urmăresc, pentru turiștii dumneavoastră? Deci aș vrea să vă spun 3 dintre proiectele care în următoarea perioadă vor prinde viață și mă refer la faptul că Universitatea de Medicină din Iași va deschide la Slănic Moldova cu sprijinul și pe această cale și mulțumesc domnului rector Astă Răstoaie, o secție care va avea medici specialiști, medici balneologi, iar totodată se va face și rezidențiatul. Un alt proiect este un aqualand acoperit, care la fel va fi de foarte bun pentru zonă și în același timp cred că e foarte important să vă spun că lucrăm la un proiect care înseamnă oraș verde. Deci împreună cu domnul Iulian Iancu, domnul deputat Iulian Iancu, am demarat acest proiect și cu ajutorul lui Dumnezeu, cred că în următoarea perioadă vom fi primul oraș verde din România. Cetățean al localității Slănic Moldova, sunt de asemenea încântată de felul în care arată orașul nostru și faptul că eu circul destul de mult prin oraș, am auzit și părerea turiștilor care vin în zonă și ei sunt foarte mulțumiți de aspectul pe care îl are acum orașul nostru. Este un oraș foarte curat, aici se vede o mână de gospodar. De ce trebuie reales ca primar domnul Andrei Șerban? Răspunsul la această întrebare este simplu. Domnul Andrei Șerban trebuie reales primar al orașului Slănic Moldova pentru realizările sale. Acum vom avea posibilitatea, singura zic eu, ca fiind ales din nou primar Adrian Șerban, orașul nostru să înflorească, să fie un oraș competitiv, așa cum am mai spus, un oraș frumos, ca turiștii care vor veni la noi în vizită și la tratament să fie mulțumiți ca an de an să poată veni. 8 ani am colaborat și sper să colaborăm tot așa de bine în continuare cu primarul domnul Andrei Șerban. Deci, întotdeauna am avut alături de mine, l-am avut pe Dumnezeu care m-a ajutat și în același timp cred că este foarte normal ca să mulțumesc pentru sprijinul pe care l-am primit de la domnul Viorel Rebeciu, de la domnul Iulian Iancu și de la domnul Dragoș Benea, președinte județean, cu care de fapt facem și Poliția de Schi, dumnealor punând bani pentru realizarea acestei investiții. Îl susțin pe domnul primar pentru a putea continua și finaliza proiectele începute. Chiar îmi doresc din tot sufletul ca stațiunea Slănic Moldova să redevină perla Moldovei. Cu sprijinul actualului domn primar, care ne-a sprijinit foarte mult, ne-a ajutat și cu drumul și nu ne-a pus nicio piedică. Am reușit și reușit să ne câștigăm pâinea în continuare
Aș vrea să participați într-un număr cât mai mare la vot pentru susținerea echipei PSD împreună cu primarul Andrei Șerban. Am încredere în proiectele care se vor derula în viitorul apropiat cu ajutorul actualului și sper viitorului primar Andrei Șerban și sunt convins că Slănicul va redeveni perla Moldovei. De ce votați Andrei Șerban și PSD? Pentru că este singura persoană care a făcut cele mai multe proiecte în ultimii 20 de ani. Îl susțin și îl votez pe domnul Andrei Șerban ca primar al acestui oraș pentru foarte multe motive. Dacă mă refer la învățământ, pot să afirm cu certitudine că s-a preocupat de toate unitățile școlare din orașul nostru. Votați Andrei Șerban și cu siguranță faceți alegerea perfectă. Aș dori ca slănicenii să voteze USL, iar ca primar pe Andrei Șerban, având garanția unor locuri de muncă și în același timp a unui viitor bun pentru oamenii din Slănic Moldova, dar în mod special pentru copiii noștri.